Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou video în acest video. Mai întâi vreau să vă mulțumesc pentru că încă un abonat facem 10. Lăsați în comentarii ce vreți să fac la 10 abonați. Și da, vă mulțumesc pentru că dați like și pentru că vă uitați. Acum hai să trecem la episod. În acest episod o să vă arăt două programe pentru începători, pentru animație, pentru cei care sunt începători și vor să facă animații și cine știe, poate reușiți și lucrați în programe profesionale. Dar până atunci hai să vă arăt. Primul program se numește Pencil 2D. Acesta este un program pentru începători și este foarte ușor de folosit. Desigur, să știți puțin engleză, dar în rest e foarte ușor de folosit. Da. Aveți aici aveți aici linkurile. Eu vă zic să luați de pe linkul ăsta pentru că nu prea e bine să luați de pe ăsta, că se băguiește puțin și de aia luați-o așa în versiunea aceasta, că este mai actualizată decât asta. Acum ați înțeles, intrați în el, stați puțin. Ok. Gata, așa. Acum să trecem la al doilea program, 2P. Acest program, la fel ca Pencil 2D, este foarte ușor de folosit și puteți face animații în mers, adică puteți selecta background-ul și background-ul mișcător, să zicem, faceți mai multe cadre și vine, să zicem, o stradă. O faceți, să zicem, din 4 cadre și ea se repetă și pare infinită, nu? Când intrați aici, depinde cum vă scrie, dați pe English și dacă e vreuna din astea, dați pe Dovland și de aici, dacă aveți Windows, dați pe Windows și dacă aveți de aici, luați pe ce aveți. Tot așa este, v-am spus, la fel de ușor de folosit. Aici ei au chiar un galerii. Puteți să intrați aici să vedeți ce au. De exemplu așa. Iar pot să vă arăta, dar uitați-vă așa ce puteți să faceți. Oricum, atât am vrut să vă arăt. Ne vedem în următorul video. Pa la mea!